Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi fac un lucru neobișnuit în sensul că, de fapt, nici nu știu dacă voi posta această proteină după cea care am înregistrat acum, nu știu, o jumătate de oră. Imediat după mi-au venit anumite versete pentru a completa ce am spus în proteina respectivă. Adică unde vorbeam de să nu faci greșeala care am făcut-o eu și că pentru a găsi sau cum faci să găsești o persoană care este la alt nivel. Da? Și nu știu, zic, dacă postez asta acum, unii o să spuneți, pe e prea mult. Dar iar săptămâna viitoare, luni, aș vrea pur și simplu, probabil să încep, ca să fie măcar ceva, adică vreau să am un anumit ritm, adică să încep să abordez un nou aspect sau să continuăm, să trecem de versetul 13 din Cartea Esterei. Așa că, nu știu, ori vă posta astăzi, tot sâmbătă, sau poate ce o să fac, voi posta asta mâine, duminică, știi, ca să fie. De obicei nu postez duminică, cu câteva excepții, deci probabil voi posta ori azi, dar mai târziu, ziua, azi sâmbătă sau mâine duminică, o să văd. Deci, unele subiecte sunt așa, cum să spun, importante, în același timp sensibile și ușor de greșit interpretat, că uneori o jumătate de oră nu este ajuns. Nu este de ajuns. Vreau să încep spunând un lucru important. Am vorbit de Ioan care predica, dar știa că în mulțimea, în audiență, era unul mai mare ca el. Și când Domnul Iisus vine ca să fie botezat, uite reacția lui Ioan. Pentru că Ioan știa, fără îndoială, cel mai mic e binecuvântat de cel mai mare. Și Ioan spune, eu am nevoie să fiu botezat de tine și tu vii la mine. Adică Ioan rezistă. Zice, nu e normal. Și totuși Domnul Iisus care a hotărât de la bun început să se identifice cu noi. Ca apoi noi să ne putem identifica cu El. Pentru că cine era botezat? Cei care îți mărturiseau păcatele. Biblia zice, oameni mărturisindu-și păcatele erau botezat. Domnul Iisus era fără păcat. N-avea niciun păcat de mărturisit. N-avea nevoie să fie botezat. Dar de ce s-a botezat? S-a identificat cu El. Cu noi, păcătoși. Asta înseamnă, e o veste bună. Dacă El fără păcat a putut să se identifice cu cei păcătoși, slavă lui Dumnezeu, inversul este posibil. Noi, cei păcătoși, putem să ne identificăm cu cel fără păcat. Din păcate nu facem lucrul acesta. De aceea nu creștem. Într-un creștinism modern se spune, asta era Iisus. Cu alte cuvinte, nu te identifica cu El, că tu ești păcătos. Pe tocmai El s-a identificat cu noi păcătoși, că eu păcătos să mă identific cu El, chiar dacă sunt păcătos. Identifică-te cu Cel care este fără păcat. Și îți schimbă perspectivă. Deci, se întâmplă că Ioan zice nu. Și totul Domnul Iisus zice, hai să facem tot ce este drept. Sau răspunde și îl convinge pe Ioan, trebuie făcut. Și el este botezat de Ioan, Domnul Iisus. Dar nu pentru că era mai mic decât Ioan. Dar era bine să fie făcut așa. Dar faptul că într-o ceremonie publică, faptul că Domnul Iisus se,
se pune în poziție să fie botezat de Ioan, nu înseamnă că a început cu Ioan un drum de ucenicie unde Ioan l-a ucenizat. Nu. Trebuie făcut diferența între momente când un om se supune într-o anumită ceremonie pentru că lucrurile trebuie făcut. Nu trebuie făcut confuzie asta cu a merge într-un drum unde se știe cine este stăpân, cine e învățător și cine este ucenic. Da? Ioan, da, l-a botezat pe Domnul Iisus, dar n-a făcut ucenicie cu el. Foarte important. Deci, da, unul de obicei care uneori este mai mare, o să vină, o să sta liniștit pe bancă, o să se supună la anumite reguli ceremoniale, ca să zic așa, dar nu înseamnă că e mai mic. E important de înțelege asta. Acum, am spus lucrul următor, am zis așa, că când cauți cineva ca să te ajute să treci la alt nivel, roagă-te că într-adevăr persoana respectivă să te poate ajuta. În sensul că chiar să fie la alt nivel. Altfel nu te poate ajuta cu adevărat și pericolul este te poate trage mai jos. În tinerețea mea am trăit asta. Eram așa naiv. Și acum aș vrea să-ți arăt biblic că nici sub, cum să spun, sub ideea de falsă smerenie, unul care este mai mare n-are cum să facă ucenicie, adică să fie ucenicizat de unul care este mai mic ca el. Dacă se face, e o chestie de formă. Dar nu este un principiu corect. Și aș vrea acum să-ți arăt în viața Domnului Iisus un aspect care ne învață asta. Hai să citesc un text interesant. De exemplu, în Matei 13, 57-56. A venit în patria sa și a început să învețe pe oameni în sinagogă. Așa că cei ce l-auzeau se mirau și ziceau, de unde el are înțelepciune și minunile acestea? Oare nu este fiul templarului, nu este Maria mama lui și Iacov, Iosif, Simon, Iuda, nu sunt ei frații lui? Surorile lui nu sunt printre noi? Atunci, de unde el are lucrurile acestea? Ai văzut întrebare care eu pun? Și aici nu vreau să vorbesc de partea cu minuni, dar vreau să vorbesc de unde are el înțelepciunea aceasta. Pentru că când Domnul Iisus vorbea, Biblia zice, nu vorbea ca farisei, nu vorbea ca învățătorilor, dar vorbea ca unul cu autoritate. Dar de ce oamenii sunt mirați? Bineînțeles, sunt mirat pentru că ce spunea era de o înțelepciune extraordinară. Dar mai este un alt aspect. Hai să citesc un alt text. Ioan 7:15. Iudei se mirau, din nou, uimire, și ziceau, cum are omul această învățătură? Căci n-a învățat niciodată. Fii atent la acest verset. Cum are omul acesta învățătură? Căci n-a învățat niciodată. Aici era uimirea. Nu numai că ce spunea era deosebit, dar au zis, dar de unde vine asta? Noi știm școlile. Știm școlile rabinilor, știm școlile fariseilor. El nu a fost la niciuna.
N-a învățat. De unde vine asta? Și când Biblia zice, el nu vorbea ca farisei sau ca învățătorii lor. Pe nu vorbea ca învățătorii lor pentru că el nu a fost la același școală ca ei. Și pentru că nu a fost la același școală ca ei, știi ce spun ei? Ei zic, pe el n-a învățat niciodată. Da, n-a învățat în școlile lor, dar de învățat, învățat. Și de ce n-a învățat în școlile lor? Asta citesc un text. Luca 2, 46, 52. După 3 zile l-au găsit în templu. Și aici are 12 ani. Citești mai sus, o să vezi, are 12 ani Domnul Iisus. L-au găsit în templu, șezând în mijlocul învățătorilor, ascultându-i și punându-le întrebări. Toți care l-auzeau rămâneau uimiți de priceperea și răspunsurile lui. La 12 ani, Domnul Iisus putea să țină o discuție cu cei mai mari învățători. Pentru că dacă erau acolo la templu, cred că la templu erau, da, fruntași, da? La 12 ani, poate discuta la același nivel ca ei. Nu numai că poate discuta la același nivel ca ei, dar poate merge și mai departe un pic. La 12 ani. Și are oameni în vârstă, bătrâni cu barba lungă. Și atunci, dacă e la 12 ani, e cel puțin la nivelul lor, sau un pic mai mult. Cum să se ducă în școlile lor? Ce să învețe acolo? Ce să învețe acolo? De ce n-a fost acolo? Și pentru că n-a fost acolo, ei zic, tu n-ai învățat. Nu. N-am învățat în școlile voastre. Că în Ioan 7, 15, când ei zic, iudei se mirau și ziceau, cum are omul această învățătoare? Că și n-a învățat niciodată. Iisus l-a răspuns, învățătura mea nu este a mea, ci a celui ce m-a trimis pe mine. Da, n-a învățat în școlile lor, dar a primit învățătură de la cel care era mai mare. Vezi? Deci Domnul Iisus sub, să zic, sub ideea unei falsă smerenie, nu s-a dus în școlile lor să zic, ok, totuși hai să mă duc. N-avea ce cauta acolo, ce avea să învețe acolo. La 12 ani era deja prea înaintat. Ca să se ducă la școlile lor să învețe ce. N-a pierdut timpul ăsta. Da? Deci, am vrut doar să-ți arăt acest aspect din viața Domnului Iisus și deja un aspect foarte important. Nu a învățat în școlile lor. N-a fost formatat de ei. De aceea nu vorbea ca ei, nu gândea ca ei. Dar asta pentru că deja de la bun început, la o vârstă foarte mică, deja avea un alt nivel. Și copilul creștea. Și dacă citești mai departe, de exemplu, în Ioan 7, e foarte interesant dacă citești în Ioan 7 mai departe ce se spune și o să închei ca să nu fiu un bonus prea lung. Unde ești? Așa. Nu e Ioan 7.
este în Luca, unde se vorbește despre faptul că a discutat cu învățători în templu și mai departe citim, și e foarte important că citim asta în acest context, și zice așa, la versetul 49, Luca 2, el a zis, de ce mă căutați? Oare nu știați că trebuie să fiu în casa tatălui meu? Dar ei n-au înțeles spusele lui. Deja Domnul Iisus atunci știa cine e tatălui. Pe care este casa tatălui. Apoi s-a coborât împreună cu ei, a venit la Nazaret și le era supus. Mama sa păstra toate cuvintele acestea în inima ei și Iisus creștea în înțelepciune și în statura și era tot mai plăcut înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. Continua să crească. Creștea. Dar deja la 12 ani, nivelul unde a crescut, să se fi dus la școlile care existau ai fariseilor sau rabinilor de atunci, a fost o pierdere de timp. Și în același timp periculos, poate l-au fi formatat să gândească într-un fel altfel decât ar fi trebuit. Deci nu s-a dus și ei au considerat omul ăsta n-a învățat niciodată. Asta este mândrie omenească. Dacă n-ai învățat în școala noastră, înseamnă că n-ai învățat. Dacă nu ai făcut teologia noastră, înseamnă că nu știi nimic. Asta este atitudinea care o văd la mulți. Dar nu pentru că cineva n-a făcut teologia ta, nu înseamnă că n-a învățat. Poate învățat, dar în alt loc. Senior. Ok, mă opresc aici, era doar un mic bonus. Dar vreau să completez ce am împărtășit sâmbătă, acum dimineața, acum, să văd când voi posta, azi, mâine, duminică. Oricum, Dumnezeu să te binecuvânteze și roagă-te pentru mine săptămâna viitoare, Dumnezeu să ne vorbească, să ne ajute să trecem la alt nivel și să continuăm să studiem această carte frumoasă, Biblia, și mai precis suntem în cartea Ester. Dumnezeu să te binecuvânteze.